Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Eu mi-am scos smeură din congelator. Uitați, am aici 3 kg de smeură, 1 kg jumate de, cum îi spune, de... Oh! Asta tot timpul face figuri. Deci, 1 kg de jumate de zahăr, 3 tălpac cu jeleu, 3 plicuri de jeleu din asta 2 în 1. Deci vine 2 porții de fructe și una de zahăr. Deci cam jumătate de kil de zahăr la 1 kg de fructe, coaja de la lămâie, care trebuie să o storc și să o pun pe fructe, ca să rămână culoare frumoasă. Eu le-am avut în congelator și acum le fac un pic ca să le fierb un pic ca să-și elimine, să scadă zeama aia. Separat o să fac eu zahărul dar nu zahărul tot. Puțin zahăr, câte am 3 plicuri, am vreo 6 linguri de zahăr. O să le... Acum puneți la ochi, nu trebuie să... Așa, puțin, nu trebuie mult. Astea o să le punem aici peste zahăr, plicurile. E asta de smeură, de căpșuni, îmi place cu din asta. Pentru că astea le mâncăm la clătite și la, așa când fac desertul, la, să zic, la, trebuie să pun pe blat, așa. Așa, asta zeama de lămâie am stors. Am zis să mai îmi eliberez, mai am în congelator, dar am zis să mai îmi eliberez din congelator. Asta e bună, dulceața de smeură, căpșuni, mure, mie îmi place și de mure, dar n-am păcat, trebuie să-mi fac rost de mure, să-mi pun în grădină. Lăsăm să dea un clocot, așa, să înceapă să dea. Și după aia o să punem ăsta. Și după aia la final, mai spre final, punem zahărul. Și în 5-6 minute am terminat dulceața. Ok, o să revin eu. Haideți să vă arăt, stai că nu vedeți așa de bine. Să vă arăt acum, le fac cu blenderul, le blenduiesc, când au început să fiarbă. Uitați că mi-a căzut lingura. Super! Așa. Imediat începe să fiarbă. Hai să-mi spăl lingura că mi-au căzut înăuntru. Vezi că ea acum deja apa o scăzut din ele.
Eu acum o să pun sucul de lămâie, ca să nu schimbe culoarea. Bine că se mai schimbă ea, nu rămâne chiar așa roșie, dar așa. Acum jeleul ăsta cu zahăr îl fac puțin apă rece. Să zic cam 100 de mililitri. Mestec bine. Îl băgăm aici înăuntru. Și aveți, în Austria ei au altfel de zahăr, au zahărul cu jeleu înăuntru și atunci nu mai trebuie să faci separat sau așa. Și acum pun zahărul. Deci toată cantitatea de zahăr. Și când zahărul s-a topit, mai pierdem 5 minute și gata dulceața noastră. Mi-am adus eu, cred că, borcane prea puține. Mă duc eu să mai mi-aduc. Am adus aici mai aproape ca să vedeți. Acum pe mine nu mă deranjează dacă a rămas o smeură nezdrobită sau ceva. Pe mine nu mă deranjează aia. Cum? Puteți, dacă doriți, să puneți și, cum îi spune, vanilie, dacă doriți. Eu vreau să gust, să vedem cât de dulce e. Că știți că smeura aia e mai acrișoară. Și... suficient. Dar ce gust bun are, nici n-aveți idee. Acum v-am zis, lăsăm să fiarbă. Eu mă duc să mai mi-aduc borcane, că chiar nu, dar nu e nicio grabă, că aia am timp să umplu eu astea și... Că după ce o fier putem să lăsăm un minut, așa, două, să stea, să se liniștească. Acum trebuie să fiarbă. Știți că își aruncă spuma aia afară. Ce faină culoare are, dacă rămâne așa, super e. Acum și dacă nu rămâne, principalul e gustul. Puteam eu să pun mai multă lămâie, dar mi-a fost că să nu fie acru. Eu știu că ăsta de smeuri e acrișor gemul. Trebuie să-i fac la costel într-o zi plătite, că sunt mi-au zis. Hai că începe ușor, ușor. Păi am făcut într-un an vișine cu smeură și n-am făcut cu gel fix, am făcut normal. Dacă n-am fiert, sau vișine cu cireșe, nu ăsta, cireșe cu smeură, vai, dacă n-am fiert. Ok, revin. Fetelor, dulceața mea imediat e gata. Eu am lăsat-o un pic mai mult, că n-ați mai multe kilograme și au mai fost și mai apoase puțin și am zis că
O las un pic mai mult să fiarbă decât scrie pe plic, 4-5 minute. Deci am lăsat-o, să zic, total cam 10 minute. Dar eu o simt la mână când amestec că ea se îngroașă. Eu acum, după ce opresc focul, las un pic ca să se liniștească și după aia o bag în borcane. Deci cam așa arată în farfurie. Deci cam așa arată. Eu zic că e destul de faină și culoarea și zmeura, știți că are apă multă și dacă a fost și înghețată, a avut multă apă. Imediat e gata. Ea deja spuma s-a lăsat. Nu vă las totdeauna după plicuri, că na, ce scrie mai bine fierbeți așa de la noi. Eu o simt la mână că e groasă. Și ea vă dați seama, după ce se răcește, mai... Ok, gata. Eu o opresc și o las să se liniștească. Și după aia vă arăt când... Dar ea e făcută. Deci când dați cu degetul și rămâne așa, hai să fac Z de la smeură. Și rămâne așa, deci atunci numai să fie farfuria rece. I-am băgat-o, dar foarte puțin am băgat-o în frigider. Fie farfuria rece, atunci e gata. Deci la orice gem, dacă puneți pe farfuria rece și se trageți cu degetul și rămâne linia albă, atunci e gata. Haideți să vă arăt, dragile mele. Ăsta mie nu mi-e bun. O să încerc să pun cu polonicul. Iau cu asta ca să... Uite, perfect mere. Știți de când mi s-a spart paharul ăla, că v-am zis, în Austria, de atunci am o frică. Acum vine mai gros și atunci... Cred că ăsta e. Ăsta. Da. No, cred că aveam borcane destule înainte. Astea mi le plac mie. Astea borcane. Așa. Astea așa îmi plac borcanele astea. Așa, asta să mai pun din astea mici. Se zice că le dau la ăștia în Germania și lor nu le place mari. Le place mici. Place să le umplu până în gură, știți de ce? Pentru că scad. Cred că asta.
O puneți, să o puneți cât e caldă, că după aia ea se încheagă. Și atunci nu se mai încheagă așa fain în borcane. O lăsați puțin să stea, că ați văzut că și eu am lăsat-o, dar să căutați să o puneți cald în borcane. Aici. Merge bine cu pâlnia. Așa, înainte puneam cu polonicul, dar toată mă ardea. Merge foarte bine cu... Am asta iară fain. De ce fain începe să se îngroașe? Ăsta nu. Nu știu care e capacul lui. Fie ăsta negru. Și cred că mai am acolo unul mic. Auziți, când n-aveam smeură, ai. Să am eu smeură, ce-aș mânca smeură. Și acum când nici nu mai trebuie. Așa. Așa face Dumnezeu că te saturi când ai. Așa am putut să mânjesc pe aici. Să murdăresc pe tot, să mânjesc, am spus, ca la noi. Okay. Deci ce rău dacă nu găsești capacele. Să nu zici că nu e niciunul bun din asta, că... Deci trebuie să am unul care să potrivi la altul. Asta e. Așa. Mai am pe asta. Așa. Uite ce fain deja s-a îngroșat. Super. Asta e din ăla mic, ar trebui. Sigur nu e asta capacul lui, dar...
așa. Uitați, vedeți unde e capacul ăla? L-am pierdut. Las că trebuie să iau lingura asta de teflon, altfel nu... Au ieșit super fain. Super, super fain au ieșit. Uite, la fix mi se umple borcanul ăsta. Cu strop și borcanul meu se umple. Și gata! Hai să vedem, merge asta? Merge. Deci am adus 3 borcane în plus. Nu contează. Nu sunt multe care sunt plus. Și, dragile mele, 13 borcane mi-au ieșit. Din 3 kg. 3 kg de fructe, 1,5 kg de zahăr, o lămâie. Da, e super. Uitați ce fain. Ok, o să revin, o să vă fac o poză de jos, îl mai las așa cam un sfert de oră ca să se videze bine capacele și după aia vă fac poză de jos și vă arăt. Și uitați, dragile mele, așa arată gemul meu sau dulceața mea de smeură. Deci a ieșit super, super faină, groasă, culoare frumoasă, super faină. Noi vă mulțumim și o să revenim cu alte rețete. O zi minunată vă dorim! Bye, bye!